Bună dimineața! Am dormit super bine aici, a fost mega liniște, chiar se auzeau valorile așa și un pic vântul. E aproape 7, Eugen s-a trezit mai devreme, bineînțeles, dar mă trezesc și eu curând. Mă gândeam să vedem răsărit împreună dimineața asta, că tot arată așa de bine. Așa că hai să vedem. Dimineața! S-a trezit dulceața! Ce faci? I-a făcut un story. Telefonul tău. Și mă gândeam să le fac live. Oh. Dacă nu vin gheață las. Pare vânticel azi. Da, e un pic vânt azi. E foarte... E plăcut, e cald, dar e vânt. Poate și datorită faptului că suntem așa în câmp deschis. Te-ai apucat de curățenie? Ce face o gospodină în ziua de luni? În haine de sport. Și mă certa că fac haine de sport, dar tot un sport este, doar că este înăuntru. Da, după câte? 3 zile? Asta e a patra zi. După a patra zi, o curățenie sunt așa mai... Sunt o viață aici. Se cere o curățenie așa mai amplă. Da. Bine, m-a apucat să pe așa seară. Voiam să fac patul și aia aranja pe aici, prin păi dulap. Păi da, toate... uite ce drăguț e acum. Yeah. Era ideea că parcă am plecat așa, fugiți de acasă și era totul alandala și nu știam exact păi ce... Păi cam am plecat, fugiți de acasă. Și că mă lua ce frig, hai să plecăm repede. Și am strâns toate și nu înțelegeam nimic. Acum m-am organizat un pic. Oricum nu o să țină mult. Recunosc că arată mult mai bine. Măcar știi și tu să iei și cumva aici sunt mai sărate, aici sunt mai dulci și știi în ce direcție să te duci. Și acum vreau să fac la bidoanele astea, că e greu să dai cu măturica pe aici, pe jos. Eu între timp editez videoul de azi, așa că ți urez succes. Dacă tot s-a apucat Raluca să desfacă pe aici peste tot, să aerisească, să spele, uite să vă arăt și un detaliu, apropo de cum luăm noi apă ieri. Ăsta e bidonul nostru de apă, de 60 de litri, pentru ghivetă, pentru spălat vase, pentru duș, dacă nu avem altă apă. Și îl umplem foarte simplu cu varianta asta. Se trage pâlnia, se fixează aici, da? Se închide ușa și rămâne așa fixat și turnăm pe el, după care... Se strânge pâlnia la loc și se pune aici. Și asta e tot. E un sistem foarte simplu, nu ne trebuie mai mult. Ăsta este bidonul de apă gri și furtunul de la ghiuvetă. Astea două se murdărește și se împut foarte repede. Asta trebuie schimbată. Cred că pe ăsta l-am schimbat de 5 ori, 6 ori până acum, nu știu. La câteva luni îl schimbăm pentru că de la ghiuvetă, cu toată mizeria aia de la spălat, de la grăsime, de la tot ce iese... Se murdărește foarte repede și începe și miroase, chiar dacă i-am făcut gâlma asta, dopul ăsta de apă, ca să nu vină miros din butoi. Și butoiul la fel, gândiți-vă că uite, are o săptămână, cred, de când l-am spălat, era curat exact ca ăsta și acum uite cum arată. De la zațul de cafea, de la mâncare și din când în când îl scoatem și îl clătim ca să nu apuce să miroase înăuntru. Cam asta e sistemul nostru de apă, nu e nicio complicăciune, nicio... Nu, n-am mers pe butoaie, pe bidoane dedicate și pe chestii de-astea. Și acum să mergem un pic și în spate, că s-a apucat Raluca și în spate să scoată chestii. Ce faci aici? Te-ai apucat să... Camar. Păi trebuie să văd ce lăsăm aici. Avem aici crânțănările pentru câinii de stradă pe care îi găsim pe drum, ca să nu le mai dăm mâncare umană. Ceva și... Le dădeam ba pâine, ba chestii de la noi și nu e ok, mai bine să le dăm niște crânțănele. Ce ca să le ducem în față, au loc? Nu știu, tu ai făcut curat, trebuie să știi dacă au loc sau nu. Încercăm. Până termină Raluca cu sportul, o să vă răspund la o întrebare. Ne-ați întrebat... și ne place când ne întrebați chestii despre stilul ăsta de viață sau chestii tehnice despre rulotă. Ne-ați întrebat cum e cu frigiderul, dacă e frigider pe 220, cum funcționează, dacă îl oprim, dacă... Hai să vă arăt. Este un frigider Arctic pe 220. Da.
burdușit, după cum se vede, are și un mic congelator. Ia să pun asta la loc, așa. Și funcționează de 3 ani, asta este al treilea an. Funcționează pe 220, nu l-am modificat la 12V pentru că am vorbit cu un frigotehnist și ne-a spus că nu merită conversia la 12V ca și consum de energie, nu e mare, nu faci mare economie și nici nu este atât de eficient precum compresorul ăsta pe 220. Și funcționează de 3 ani așa cum îl vedeți, cu opriri mici de câteva ore când îl spălăm, când, sau nu știu, dacă stăm acasă sau undeva luni de zile și folosim alt frigider de casă unde suntem sau ceva, atunci da, îl mai oprim. Altfel el funcționează non-stop. Acum are câteva luni, cred că din decembrie, funcționează non-stop. L-am oprit înainte de plecare 2 ore, nu știu, l-am spălat, l-am curățat un pic și cam asta e. Funcționează fără oprire. Cum funcționează? Păi avem panouri solare. Avem 200 și 200, 480 de W de panouri solare care încarcă. E ușa închisă. Îmi deschid și mie ușa în spate. Așa. Și funcționează. Uitați că aici e. Avem două baterii aici, 300 de amperi împreună, 150 de amperi bucata. Și cu acest box l-am arătat noi în build-ul de van, care asta are triplu rol. Este controller solar, este inverter și încarcă de la priza de aici de afară. Dacă vrem, putem să încărcăm de la priza de 220. Da? Și încarcă și de la, deci controller solar, inverter și converter. Face 220 pentru frigider și pentru ce mai avem nevoie. Un mixer de bucătărie, chestii de-astea. Bateriile sunt full. Și cam asta e tot sistemul nostru electric, asta e toată vrăjitoria. Asta face, face față cu brio la toate nevoile noastre. Și v-am zis, nu oprim frigiderul decât dacă nu știu, nu, chiar nu e nevoie de el câteva luni de zile. În rest, funcționează non-stop. Vorbeam noi zilele trecute despre colecția de stickere, azi este rândul unuia nou. Cert to go. Acum este testat ce probabil. Da, l-am testat și l-am aprobat. E ce trebuie. Și între timp l-am pus și pe cel de la EGS Yachting, de la școala de yachting. Și mai urmează. Și mai urmează să vedem ce stickere mai facem rost. Mai l-avem și pe ăsta. De la Naturmix? Naturmix, da, o să fac. Păi și nu-l punem și pe Naturmix? Ne găsești un loc? Mă gândeam să-l folosesc în poza de giveaway, să se știe că... A, pregătești giveaway pe natural? Pe natural.ro, da. Un voucher, okay. Cadou, să-și ia cine vrea ce vrea de pe site. Super! Cât stăm la plajă, să mai lămurim niște aspecte. Avem și... Mă rog, nu știu dacă urmăritor, dar mă rog, oameni care au simțit nevoia să ne comenteze la vloguri și care spun că ștergem comentariile. Noi nu ștergem comentariile, dragilor. Indiferent de cât de n-am ștergi niciodată. Sau urâte ar fi, le lăsăm pentru că asta înseamnă engagement și oricum e părerea fiecăruia și fiecare are dreptul să și exprime. Da, nu mi-aduc aminte să fișteți vreodată vreun comentariu. Ceea ce facem și am mai făcut-o și o să o mai facem, direct blog. Adică în momentul când se încalcă o anumită limită a decenței în exprimare de către cineva care se uită la vlogurile noastre, dăm blog și la revedere. Nu stăm nici să ștergem, nici să explicăm, nici să... Considerăm că oricine are dreptul să spună părerea și va fi binevenită orice părere. Am primit și comentarii de hate, le-am lăsat. Nu ne place toată lumea și e normal și nici noi nu plăcem pe toată lumea, e logic. Dar ideea e să vă exprimați și să ne exprimăm cu toții într-un mod decent, normal. Dacă începem cu injurii, cu jigniri sau, nu știu, cu păreri tale absolute sau așa, n-are sens să intrăm în divergențe, preferăm să dăm blog, nu să ștergem. Deci dacă s-a întâmplat vreodată să nu vă apară vreun comentariu pe care l-ați dat, probabil este din cauza algoritmului de comentarii de la YouTube, automat sau ceva. Și, mă rog, când le descoperim că au fost blocate și le avem acolo într-un folder separat, repet, dacă nu se încarcă limita decenței, le publicăm și răspundem.
Nu vă gândiți că ștergem vreodată comentariile, pentru că nu o facem, nu avem noi. De ce. Nu suntem noi, dar n-am fost noi. Între timp ne continuăm plaja și vedem ce întrebări mai primim. Ne place să ne dați întrebări, le vă răspundem. Așa că hai cu comenturi, hai cu mesaje private, nu știu, cum vreți fiecare, cum vă este mai comod și răspundem, vorbim cu voi. Pe curând! Pe curând! Raluca testează echipamentul de snorkeling. Nu cred că am mai făcut până acum, dar... Mă rog, fără chestiile astea, zic, mai întâi vreau să obișnuiesc cu ochelarii. Chiar sunt curios cum mi se pare. Respir destul de ciudat prin țeava aia, că ai tendința mereu să respir prin pe nas. Și cred că e aiurea, știi? Am încercat și eu de câteva ori și mi s-a părut foarte contra naturii, nu știu, să respir pe gură. Cred că e nevoie să te obișnuiești un pic. Nu știu de ce, dar nu voia să folosească asta de snorkeling ochelarii, pentru că nu-i vin labele, doar că eu m-am dus și fără lăbuțe și e foarte mișto, sunt o grămadă pești, îmi pare rău că nu pot să filmez și el nici nu se bagă în apă. Timid. Aquaman de România. Cum îți place? Ai văzut? Nu-i mișto? Ia să cer totuși să pui și astea dacă îți pici. Și încearcă cu labele. El și cenușerea sau ce se mai chinuie. Până la urmă, după ce am făcut și eu proba la labele astea și la ochelari, s-a hotărât și ea să le încerce. E foarte tare și e o altă lume sub apă. Mulți pești, păcat că n-avem cu ce să filmăm, n-avem un GoPro și nimic subacvatic. Ah, m-am înțepat într-un arici. Ia uite-l. Da, și e foarte tare. Ar fi fost drăguț să putem să filmăm și sub apă, să vă arătăm și vouă. Sunt foarte mulți, e o piatră aici imediat sub apă, și după piatră se adâncește apa foarte mult și sunt foarte mulți pești din aia mici și colorați. Ce să fac? Îmi strânge. Nu au stânga și dreapta, nu, poți să le pui cum vrei. L-am încălzat niciodată cu ce număr părți? 50, nu? Cenușărea asta n-am trebuit. Și poți să te pui pe burtă chiar de aici, să te duci așa frumos deasupra pietrei și acolo. Undeva pe acolo se termină, se și vede piatra. Pune-te pe burtă, nu mai sta de aici. Așa. Băi, dacă ai intrat cu totul la fund. Eu fac ceva de mâncare în timp ce Eugen încă mai stă la plajă. Mai lucrează, mai contemplează. Avem și vecini. Masa e aproape gata și Eugen e a dat de gustul scufundării și caută arici, comori. Cum v-am obișnuit deja, la mijlocul zilei, timp pentru păpică. Și azi avem... Ce avem aici? Ia zi-ne tu, că tu știi mai bine. De linte, o pastă din linte cu ierburi și bunătăți și un fel de sălățică. Și merge foarte bine cu cracker și dar mai avem și pâinică de casă. Da, să mâncăm și pâinea asta ca să o terminăm, că o avem de acasă. Ea ține foarte bine și e foarte ok încă, dar na.
Dacă cât mai repede, cu atât mai bine. Cracker și ea țin și multe săptămâni dacă e nevoie. O viață. O viață, da. Suntem tot aici, nu știu, probabil vom pleca azi. Probabil că vom dormi în alt loc. După ce mâncăm, mai stăm un pic la plajă și vedem ce facem. Acum, poftă bună! Să fie direct proporțional cu vremea, zic, nu? Fructe exotice, vreme exotică. Da, este foarte exotică vremea. E un pic înnorat, dar da, e cald, e bine. Ce să zică mămicile noastre din București când o să zicem că asta nu e vreme exotică? Ce să zic? Că nu ne-am gândit bine. Nici nu-mi cap aici. Merge? L-am curățat și e bun, așa rece, nu are gustul ăla de un puțin. E chiar bun. Bine, bine. Și spunem la revedere acestei plaje, acestui loc care mie mi-a plăcut. Am făcut și prima oară, mă rog, scuba diving, snorkeling și mi s-a părut foarte, foarte drăguț, adică locul a fost potrivit pentru asta. Acum mergem să aruncăm gunoiul și vedem încotro mergem, că nici noi nu știm, dar ieșirea e pe acolo. Asta e o chestie istorică de pe vremea grecilor. Da. Antici. Și tu, vremea elenilor, că sună mai... Elenii! Gata cu plaja, mergem la munte. Și că suntem pe cazanele Dunării, pe defileu. Că aici e acum. Teoretic, două benzi. Practic, jumătatea aparține naturii. Ne-am parcat aici, sunt câteva mașini și un câine care a refuzat crânțânele. I-am dat crânțânele și n-a vrut. Primul câine care refuză crânțânele, deci e foarte prietenos. Sunt o grămadă de mașini pe aici, dar nu știm exact unde mergem, ce căutăm. Așa că va fi o surpriză pentru toată lumea. Mergem în recunoaștere. Să nu ne placă prea mult când avem semnal. Da, aici nici nu avem semnal, să vedem cum facem. Cred că va trebui să ne întoarcem la șosea ca să dăm YouTube-ul. Ha, văd niște mișcare pe acolo, în față. Creepy. Toaletă ceva. Da, nu mai abandonăciuni pe aici. Locul pare foarte mișto, dar părăsit și nu înțeleg de ce. Mă duce cu gândul la România, îmi pare rău să zic asta. Dar și aici mi se pare că e un loc super potențial. Probabil a fost un mare complex ăsta, resort ceva. Da. Și din câte am citit, sunt ape termale naturale, cam cum era în Herculane, ape zi, calde. Termale, da. Termale. Da, totul e abandonat, totul e spart, totul e... Și nu pare recent, adică... Da, e de ceva vreme așa. Trecuta oameni. Parcă... Ne simțim ca în Cernobâl, știi? Dar n-am bădnița la mine. Dar nu mai fost la Cernobâl, dar... Așa pare. Ce ne închipim? Intrăm, să încercăm să intrăm într-o casă. Ia, să vedem ce e aici. Ia uite ce catering. Ales gute, Giulia. Ăștia văd că au alte mesaje. Cine știe ce scrie acolo? Mi-e și frică să intru, sper să nu găsim boscheteri pe aici. Ce catering. Hai că nu e chiar atât de vechi. Chiar atât de vechi? Nu, dar vechi, da. Trebuie să mai găsim ieșirea.
Deja miroase. Miroase a... Miroase ascult. Nu știu cum le pune bine la asta. Ce vrei? Vrei asta ca să îl ții mai bine de mână. Sigur? Aici cred că și trăiește cineva. Uite, o mașină. O mașină de spălat. Da, mă simt deja ciudat aici. Super creepy. E super creepy, e natură, dar e super creepy cu toate astea dărâmate și abandonate și... Da, era ceva super mișto aici. Nu știu ce credeți voi, dar pe cât de mișto e zona așa, în sens de naturală, pe atât de creepy e cu toate dărâmăturile astea. Mowgli! Ce cauți acolo? Iubesc o păcere, s-a frumos. De fapt, e, îți dai seama că nu e geamul, e quadruplu, ce e? Welcome in paradise, mi casa e su casa. Așa scrie pe un perete acolo. Am văzut niște scaunele aici, dacă vrei să mergem la terasă. Nu, mersi. Hai să mai vedem ce e pe aici, dacă mai e de văzut și... Să căutăm și noi, să întindem. Da, e frumoasă preluarea asta a naturii, ce să zic, e spectaculos cum a, știi, natura și recâștigă terenul, să zic, dar pe de altă parte e și păcat, bine, ca și la noi. E păcat de chestiile astea care au fost cândva... E caldă! E caldă? Fierbinte, dar e caldă. Păi na, ape termale. Văzut-o? Nu știu dacă am apucat să văd, am văzut doar... Da, era o broască și s-a băgat pe acolo, da. Ți-ți zic că îmi pare rău că te-am deranjat. De-aia se mișca ea așa încet. Pe aici se intră, că am văzut pe cineva pe ieșea de pe aici. După tine. Uite mâncare de chichici de aia. Da, erau ăștia sătui. Doga încă. Sunt oameni acolo. Vrei să mergeți să vorbim cu ei? Asta era o baie cu ceva, știu, o apă. Be responsible. With nature, tot tro. Nothing to declare. Nothing to declare, da, arată... Ce dracu' căutăm aici? Uite cum e, frate. E... Am încercat să vorbim cu omuleții aia de acolo, dar n-am reușit. Hello. Cum, nu știu, poate suntem noi prea... Hipioți! Mi-a mai zis cineva că avem fețe de hipioți, dar noi suntem niște... Adică, cât am fi noi de hipioți sau de cum vreți voi cu să ne faceți... Cu da. De o zora. Deci stăteau oamenii acolo în balta aia, jur. Nu mai aș fi băgat, nu știu, adică... E, eu bă, da, dacă eram a... Pe bune? Da. Mai ținute când au fost la capul Golosman, acolo de... E, aici e altceva. Aici, da, seamănă cu chestia aia de la Herculane. De la Herculane, dar acolo, știi, când ziceam băi romane, băi așa, probabil o să ajungă și asta pe Herculane. Mamă, ce tare, asta e bine. E curceapa de acolo și cred că e calcaros. S-a depus tot calcarul ăla. Wow! E fierbinte, nu că e caldă. Yeah.
Ceva de genul ăsta am găsit și noi. La băile Herculane. Frige rău! Mamă, ce frige! Rău de tot! Bagă-te în aia de jos, că mai... În aia de jos, că s-ar putea să fie mai rece. Marmota de vară. Eu nu pot să stau în ea, frige rău de tot. Dar acolo unde curge, e și mai curge. E super frumos. Se pare așa ceva de bas. Până și apa asta e caldă, clar e mai... plăcută. Aici pot să stau. Gata, ne-am îmbăiat. Cum a fost? Acum e ce rochi asta. Am zis că mergem să verificăm care e treaba. Auzisem că e ceva o baie, dar zic hai să verificăm, vedem care e treaba și după aia ne echipăm. Și dacă tot am ajuns? Nu ne-am putut abține. Bine, o grămadă dubioși pe aici. Da, na, probabil și noi suntem dubioși pentru ei. Așa că se închid. Într-un loc dubios, toată lumea e ok, știi ce zic? Da, e foarte mișto. Oricum bestia la apa, cred că are 40 de grade, nu știu. A, mă lase somn, efectiv. Mai de acasă când faci cadă. Aia de la Herculane, da. Mă lase somn, când m-am băgat în apă, m-a luat somn. Da, te incredibil. Simți așa super, super bine. E... păcat de locul ăsta, păcat de locul ăsta că ar putea fi foarte, foarte șmecherie, dar probabil că și la ăștia corupția e întoi și diferite interese, ca și la noi. Dacă ne întrebăm de ce în paragină Herculane sau Borsec sau alte stațiuni la fel de minunate, păi de-aia că nu pasă nimănui. Ca și aici, probabil, da. Ca și aici, interese, da. Nepăsare, ignoranță, profit. Păcat. Dar, da, este recunoscătoare că totuși am putut să facem băiță aici, așa cum e. Da, gândește-te, oricum o să pinim locul și dacă mai stăm pe aici în zonă o să mai venim. Mai de matură. Gândește-te că dacă locul ăsta era spa și era cu 10 sute de ani, nu chiar sute, dar mă rog. 10 de ani, da, probabil. Nu puteai să intri. Așa că e bine. Intrai pe bani, da. Aveai programare. În fine. Hai, ne vedem mai târziu, vedem unde găsim locul de dormit, că nu rămânem aici. Ai văzut cum e arată și cum e intrarea. Da, intrarea e... blocat. Deci că e făcută de hârcioși, știi, de castor. E, da, podul ăla de castor, da. Pupi. Mi se pare că sunt așa îmbujorată. Simt că am febră așa după apa aia cât am stat în apa aia și asta ziceam, că acum n-am niciun chef de condus direct și la fel. E, mergem așa, încet, încet, sigur găsim un loc de parcare. Mă rog, ar fi putut rămâne și aici. Vreau să găsim pe aici, pe la plajă ceva. Și... dar nu e semnal dat de telefon aici, de YouTube, de asta. Uite, ora 18, trebuie să dăm un YouTube nou. Da, la 19. 18 sau 19, și dăm. Da, spuneți și nouă, când vă e mai comod, când mai bine, ora 18, ora 19, 20. Mă gândesc că 6, na, în cursul săptămânii, na, lumea normală e la muncă și că ar trebui să fie undeva după 7-8. Așa că lăsați-ne și nouă în comentarii propunere de oră. Hai să găsim un loc de dormit. Nu pot să-l numesc off-road, dar e un drum mai accidentat pe care Shubi nu l-a mai practicat de ceva zile încoace. Așa că păstrăm tradiția. Te face să te gândești la Portugalia cumva? Nu, chiar. Nu? Deși seamănă în multe aspecte, Grecia, am zis-o și eu de multe ori că seamănă în multe aspecte, seamănă cu Portugalia. La teren, la măslin, uscăciune. Stânga-dreapta? Uite, pleci și... ce dreapta, dar... Să vedem unde ajungem, dar era acces și acolo, dar... A, uite, mai sunt niște mașini aici. Unde-ți place? Acolo, la tine, jos. Ziceam că Portugalia e jegoasă, dar nici pe aici nu mi-e rușine. Și Grecia e...
Mă rog, nu e Grecia, nu e România, nu e Italia, este omul. Pentru că este vorba de noi care lăsăm mizeria, adică nu e vina nimănui decât a noastră că lăsăm astfel de lucruri pe jos. Să ne fie rușine! Hai să vă arăt iar ce loc minunat am ajuns. Ne-am întins deja sculele. Asta e cerul și pe aici frumos mai sunt câteva mașini. Și asta este o plajă de care cu siguranță ne vom bucura noi și câțiva oameni. Și acolo avem și un camion, un van de mărimi considerabile. Uite cât de mișto e locul. Aici dormim în seara asta, după spa-ul ăla pe care l-am făcut mai devreme. Ăla e camionul care e, cred că, de 7 ori mai mare decât și eu bine înăuntru. Și ia să vedem ce mai găsim noi pe aici. Iar chestii abandonate. Și aici, iată niște mașini. Cred că locul ăsta e mai mișto. Da, deși aici se poate sta, e frumos. Uite ce mișto e măzlinul ăsta singur aici. Da, pare mai curată și mai liniștită zona aici. Eu fac niște păstuțe în timp ce Eugen se chinuie să posteze episodul, căci nu prea e semnal pe aici. Cosmote, 3G, 3 liniuțe, 4G, o liniuță, slab, slab, rău, oricum, da. Roamingul pe Orange, ce am eu, roamingul aici este sub orice cri... Să ai poftă! Cred că e prima oară când mănânci fără mine, adică când mănânc fără tine. Da, eu am fost pe aici pe afară cu comentariile, cu YouTube-ul, cu nu știu ce. Ești și... entuziasmat, măi. N-am apucat să zic că nu prea are foame, dar no. Chiar nu mi-e foame după spa-ul ăla. Nu mi-e foame, nu mai pot. Deja mă gândeam, zic, sper să nu vrei să ne mutăm de aici cum e. Nu, no, rămânem aici în noaptea asta, vedem mâine pe mine unde l-am mutat dacă ne mutăm. Până acum e, cred că e cel mai frumos loc în care suntem până acum. Adică frumos în sensul de... Eu sunt cucerită, sincer, de Grecia. Sălbatic și, sunt... și e cel mai frumos. Uite și tu cum e apus. Nu pot să compar. Mai sunt câteva mașini. Se practică nudism pe acolo mai spate. Dar e... Așa că să nu vă speriați. Să nu vă speriați dacă cumva... Noi am la mea ciucării la ușă. Da, e, mi se pare foarte tare locul. Și cred că mâine o să facem... Ia uite acolo, stai să vă arăt acolo. Mâine o să încercăm să facem snorkel acolo lângă cipercuța aia. Cred că e foarte tare. Ceiuț? Gata, ceiuț? Da. Unul pentru tine. Mulțumesc. Și acum, între noi fie vorba... Na. Poate că viața asta așa de... rulotist, de nomad, de nu știu cum o mai numește lumea. Clar nu e pentru toată lumea, pentru că gusturile sunt diferite și... Confortul asta, despre asta e vorba. Confortul și, da, confortul fiecare preferă. Unii preferă 5 stele, unii preferă all inclusive, iar alții preferă astfel de apusuri și astfel de locuri. Și, mă rog, mulți ne-au spus că suntem boschetari, că, mă rog, chestii de-astea, că trăim într-o mașină, că... Și până la urmă să te fără cine. Da, mă rog, asta cu ești boschetar, ești... Catalogarea, da, e conform... E o catalogare. ...limitării fiecarei persoane. Exact. Și trebuie să fie așa, adică mi se pare perfect normal să avem păreri diferite și concepții diferite. Și cea mai sesizată, asta ca o mică paranteză și te las apoi pe tine, că de obicei tindem să ducem într-un element negativ lucrurile pe care nu le-am experimentat. Și despre care habar n-avem și de fapt vorbim în... Da, da, da. Adică gândește cum erai tu cu să faci scuba. N-aș face. Cum eram eu cu să fac baie acolo, că nu aveam costumul okay, de baie. Sunt niște limitări, dar după aia odată niște limitări. Ești acolo și mamă cât de tare. Nu-s de acord. Sunt niște limitări pe care eu mi le-am impus pentru mine datorită unor motive, nu contează. Dar cum ar fi să-i numesc eu pe aia care fac scuba...
boschetari sau pierde vreme sau... Fiecare face ce vrea, acum e vorba de gusturi, știi? Acum, nu știu, dintre voi care ne urmăriți, presupun că sunteți așa pe filmul nostru și că... Da, ce să nu-ți placă la chestia asta? Pe bune, ok, da, nu avem confortul unui hotel de 5 stele, dar nici nu ne dorim, sau mă rog, ne dorim mereu. Nu, tocmai de asta, pentru noi confortul e probabil când mergem cândva în camping, când e urât afară sau ceva, adică ne răsfățăm din punctul ăsta de vedere, dacă simțim nevoia și, bineînțeles, dacă chiar considerăm că ne ajunge, ne luăm un Airbnb, stăm o zi, două, trei, o săptămână, doar da. N-am făcut-o până acum de și... trei ani de când facem asta, n-am simțit niciodată nevoia. Cât că n-am simțit nevoia, exact. Însă ce-i drept, știi că s-a mai întâmplat să mergem la Anica, să, ne, să stăm două, am mai stat prin casă la... de oameni, ne-am mai primit oameni pe la ei prin casă, unii pe care i-am cunoscut atunci, alții pe care poate știam mai de mult. Nu contează, ideea e că am mai gustat din luxul unei case pe parcursul călătoriilor noastre care durează câteva luni de zile de fiecare dată. Dar nu știu, haideți să încercăm să nu mai fim așa, să simțim nevoia să catalogăm și să catalogăm așa cumva negativ. Știi? Da. Poate asta ne definește. Da, până la urmă, de fapt nu știu de ce îmi pasă mie de chestia asta, dar simțim nevoia, nu știu, să vorbesc despre chestia asta. E fine să fim diferiți și eu sunt împăcată cu asta și pentru oamenii care au chestii negative am doar compasiune. Și să vezi ce frumos e când ai chestia asta de iubire și compătimire eventual, ce frumos treci peste. Ia încet. Hai să vă mai, las niște imagini cu apusul că e foarte tare și trebuie să-l vedeți și voi. Ce anume? Chiar mă duce cu gândul la o plajă din Portugalia, când se văd dunele astea de nisip și cu vegetația. Da, seamănă, seamănă. Bucățica asta chiar. Mâine poate ne băgăm în seamă și cu deja colegul... Deja i-am salutat așa, vizual. E din Germania, din câte am observat. Bine, oricum ăștia, în general, cu mașinile astea cele mai ciudate sau cele mai, nu știu, build-urile astea cele mai aparte, sunt în principiu nemți. Și olandezi. Și gândiți-vă că ăsta cu camionul ăsta, probabil a dat pe el 5.000, 10.000, 15.000, nu contează, 20.000 de euro a dat pe el să-l facă, să-l construiască. Și omul pare că e de aici, pare că stă aici în locul ăsta, cred că toată vara a stat. Și gândiți-vă că alți oameni plătesc sute de mii sau milioane de euro ca să aibă o asemenea, nu știu, priveliște sau să aibă o casă, da, pe care nu poate să o mute din locul ăla. Adică el, dacă vrea, mâine își mută camionul la o altă plajă, într-un alt loc minunat. Și ăsta stă aici luni de zile, practic, gratis. E casa lui și o mută unde vrea. Ce poate fi rău în chestia asta? Gata, Cețu? Eu nici m-am atins de el, ia să-mi le iau și eu. Păi e fix așa cum trebuie, nici prea fierbinte, nici prea rece, ai intrat la fix. Judecând după atmosferă, am aprins lumina din greșeală. Judecând după atmosferă, presupun că ne pregătim de nani, să închidem și ziua asta. O zi cu multe, de fapt cu multe, cu o surpriză, cu spaul și cu răsfăț, da. Și a doua surpriză cu locul ăsta minunat în care dormim și în care să ne trezim mâine dimineață. Vă spunem noapte bună!